vreau astăzi ca Brawl Stars, dar n-avem voie să atacăm pe nimeni. Dar la final avem voie. Știi de ce? Atunci o să pierdem tot meciul și asta înseamnă nu să jucăm, deci astăzi vom juca numai cu un Brawl Stars, că nu mă vedeți că m-am luat telefonică, deci hai să vedem. Da, data trecută am jucat Piper și cine pică, dacă nu avem Brawler-ul, trebuie să jucăm așa. Hai să vedem cine pică și... Nita! Nita e? Da, Nita. Da, e Nita. Și dacă nu la trio, că noi jucăm la solo. Am început și... Nu răstă astea, că nu am fost de aici. Dacă apare cu albastru, înseamnă că n-am pierdut. Bine. Bine, dar n-am băutut, că mor eu tot. Bine, mă! Hai să vorbim puțin întrebări. Din acolo ce ne pică? Ce mă, Tara? O am pe Tara? Nu știu. Dacă o am pe Tara. Hai să căutăm pe Tara. Da, o am pe Tara. Ia uite. N-am de rost skin. Dați-o ăla cu ăsta. Ce mă? Aia o avea pe Genji. Mor. Bine. Dar tot am pierdut. Tu pe cineva. Asta înseamnă ceva. Da, un prieten afară. Nu știu pe cine să dau afară, că e neapărat. Adi, boss, nici ăsta că joară remove.
Stai! Tot joc cu același brawler. Dacă pierd, nu trebuie să dau la roată. Aolo, no, no! Nu! Cum l-am văzut pe Clancy? Clancy, Magic. Clancy. Au! Eu l-am omorât. Acum trebuie să iau ăsta. Dacă am murit sau nu. Și eu mor. Da, am vrut. Jur. Poate să iasă. Bine. Putut-am. Am pierdut. Trebuie să mai dau. Că vedeți. Nu știu pe cine să dau vina. Cine? George Crow. Să voi da pe...